Bună, Scorpion! Bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. Eu, alături de o cafeluță, m-am pregătit pentru tine, pentru o citire și hai să vedem în ceea ce privește persoana aceasta care vine înspre tine în următoarele 7-8 zile. Ce energii aduce cu sine această persoană? Bineînțeles, vreau să văd de asemenea din acest oracol și ce simte cu adevărat această persoană sau un mesaj din partea Universului. Ce mesaj are să îți transmită Universul în legătură cu această persoană care vine înspre tine și ce sentimente are pentru tine. Păi aici avem cifra 4 și Universul are să îți transmită că tu ești nelimitat. Amintește-ți de acest lucru, pentru că în vălul pe care lumea de aici încearcă sau cu vălul pe care lumea de aici încearcă să ne acopere ochii, ne face uituci. Și e un cuvânt mai aspru, însă tu întotdeauna ai puterea la tine și da, tu poți să faci absolut orice din ceea ce tu îți dorești. You can do anything you choose. Poți să faci orice din ceea ce tu alegi să faci. Mai văd de asemenea faptul că iubirea este peste tot prin preajma ta. Există iubire peste tot, tot timpul, doar, cum să zic eu, simply acknowledge this truth, doar acceptă acest lucru, doar acceptă faptul că există iubire peste tot și tot timpul. E în datoria ta doar să accepți acest lucru. Și noi în procesul acesta, pentru că noi, ego-ul nostru nu face de fapt decât să anunțe divinității și lumii în același timp faptul că noi suntem separați și că suntem bine așa cum suntem separați de divinitate. Lucrul acesta nu este adevărat și odată ce acceptăm separarea, cum să zic eu, ni se pune și un voal asupra ochilor noștri și este important ca noi să fim aceia care, pentru că avem liberul arbitru și nimeni, nici măcar Dumnezeu nu intră peste liberul nostru arbitru, sau cel puțin cei din jur nu ar trebui să facă acest lucru pentru că preiau asupra lor karmă negativă. Ei, și având liberul nostru arbitru, putem să ne complacem în adormire și în lucruri mărunte și văd un 7 de monede, este cartea investiții și pajul, nu, prinses, da, pajul de bâte. Este vorba despre pajul de bâte. Poate ai de a face cu un semn de foc sau un semn de pământ. Poate e ca o așteptare aici. Mai văd între tine și ceea ce îți ridică vibrația și asta poate fi orice, de la o persoană apropiată, la o persoană din familie, la o persoană din exterior sau o situație, iarăși. Văd roata norocului și puterea și spânzuratul și îndrăgostiții, foarte multe arcane majore. Roata norocului anunță aici faptul că tu ai curajul, îți găsești puterea, ai curajul să pui această roată în mișcare, dar nu roata vieții tale, pentru destinul tău, să ajungi la destinația pe care tu ți-o dorești. Deci tu pui această roată în mișcare, mă rog, tu, poate că e forțat spus, așa simt să transmit acum, că nu faci tu lucrul acesta, dar îl accepti și îți reamintești cine ești aici și de puterile tale, puterile pe care
sau cu care divinitatea te-a înzestrat. Roata norocului anunță schimbare, bineînțeles. Foarte multe arcane majore. După o perioadă de stagnare, poate ai fost, e ca și cum ai fi fost blocat, așa, ți s-a pus pata pe cineva anume. Poate e vorba despre un gemeni sau pești, leu, săgetător, poate fi aici, bineînțeles, poate fi orice semn zodiacal, însă cu acest card îndrăgostiții și spânzuratul e ca și cum te-ai oprit la cineva anume și nu puteai să treci de acea persoană nici cum, însă ceva se mișcă aici, ceva se pune în mișcare, nu? Avem roata norocului. Ce simte această persoană? Avem temperanța, cavalerul de monede în gânduri, soarele în intenții, foarte multe arcane majore. Văd și marea preoteasă, 9 de bâte în sentimentele tale, în provocare avem 3 de spade, 9 de monede în viitorul apropiat. Sfatul pentru tine este cartea Justiția, să iei o decizie probabil aici și în planul acesta financiar, wow, 10 de spade. Vom și clarifica. 10 de spade pur și simplu poate să vorbească despre încheierea unui capitol din viața ta și poate că nu este ceva dureros, resimțit, sau cel puțin în aparență, pentru că odată ce ne atașăm de lucruri, ne e greu să le lăsăm în urmă cu adevărat. Vom discuta aici. Ok, în sentimentele acestei persoane avem temperanța. Temperanța, bineînțeles, vine cu vindecare, răbdare, echilibru, temperanță. Îmi venea să spun optimism. Bănuiesc că nu e degeaba. 3 de bâte și temperanța aici. Dorință de expansiune, vindecare, poate chiar manifestare aici. Văd și luna la baza pachetului. Treiul de bâte poate să anunțe și faptul că există o distanță între voi aici și avem și 3-3 iarăși, nu neapărat că ar fi neapărat o situație de trio. Mai dă-mi o carte pe sentimentele acestei persoane. Care sunt sentimentele acestei persoane? Care sunt sentimentele adevărate ale acestei persoane? Iarăși aici poți să ai de a face cu un săgetător. 7 de spade. Și puterea. Puterea la baza pachetului. Parcă își vede propriul interes. Există și poate că este foarte mult preocupată de munca sa și pune pe un plan secund această conexiune. Cu acest card 7 de spade, 3 de bâte și temperanța, aceste carduri un sentiment așa că din partea acestei persoane, precum că ar încerca, dacă ar fi posibil, și altceva. De ce 3 de spade? Poți să ai de a face pur și simplu cu un săgetător aici. Avem în provocare 3 de spade, soarele și a venit și asul de monede. Cumva aici poate a existat o tentativă de a repara ceva anume, de a avea un nou început, de a avea parte de succes, însă cineva a plecat, cineva s-a detașat din acest angajament poate serios, pentru că asul de monede poate să vorbească și despre angajament serios. Ok, și de ce Marea Preoteasă, în felul în care se arată și eu cred că este această persoana care a plecat aici sau s-a detașat din punct de vedere emoțional.
Și poate că astfel are și sens acest 7 de spade aici. De ce Marea Preoteasă? Eremitul. Marea Preoteasă și eremitul vorbesc despre o persoană retrasă. Mai văd și 8 de bâte la baza pachetului. 8-ul de bâte la baza pachetului iarăși vorbește despre un săgetător. Aici avem Fecioară Pești. Cineva comunică, văd și Hierofantul, cineva comunică faptul că se retrage din acest angajament și arată că ar fi această persoană, o persoană retrasă. Dacă e să urmărim ce au în comun cele două carduri, Eremitul și Marea Preoteasă, ambele sunt personaje retrase. În atitudinea lor sunt persoane retrase, poate chiar nu se deschid lumii, cercetează, caută, plănuiește iarăși, dar nu se deschide. Nu se deschide. De ce Cavalerul de monede în gândurile acestei persoane? Poate fi vorba despre un semn de pământ și Pajul de bâte și Regele de monede. Un semn de pământ, un taur, o fecioară sau un capricorn. Iarăși ce nu am spus aici, pentru că mă întorc acum, ce nu am spus aici cu acest card Marea Preoteasă, această persoană este foarte bine și conectată la intuiția personală. Și cu toții suntem conectați la intuiție, însă vă vine să credeți sau nu, sunt persoane care sau cărora le este frică să își asculte intuiția și ca și cum ar pune anumite văluri, anumite pietre pentru a o ascunde și stau foarte mult în mintea lor, mintea care nu conține decât programe din trecut. Mintea și unele sunt de folos, altele mai puțin. La această persoană văd că este foarte bine conectată cu intuiția personală. În gândurile sale văd mult entuziasm, dar și acest cavaler de monede e ca și cum lucrurile se petrec destul de încet între voi. Dar văd entuziasm, văd bucurie, văd vitalitate, optimism din partea acestei persoane că lucrurile se vor îndrepta. E curios felul în care avem în sentimentele sale acest 7 de spade și aici această persoană încrezătoare că lucrurile se vor duce, se vor îndrepta. De ce 9 de bâte în sentimentele tale? Tu cred că simți aici, uite, văd acest stup care a luat foc. E ca și cum ți-a luat ceva timp pentru a stinge focul de aici și acum ești obosită, ești surmenat și te simți așa că ai nevoie de odihnă, deși ești și rezilient în același timp, ești și pregătită pentru o nouă luptă, ești capabilă să duci o nouă luptă, numai să nu se arate, cum am spune noi. Da, este cartea rezilienței, acest 9 de bâte. De ce? Pajul de spade. Tu cred că urmărești această persoană și cercetezi. Nu știu dacă o urmărești la modul că o spionezi, dar dacă e să o luăm așa, până și tarotul e o formă de a spiona, cauți foarte mult informații despre această persoană pentru că îți dorești să existe progres aici, să existe, poate este și o distanță, iarăși mă repet, cred că am văzut cu acest 3 de bâte acest lucru
Și cu acest 6 de spade acum, da, poate este o distanță și acest paș de spade este personajul acela foarte curios, care caută informații, fie prin ChatGPT, fie prin Google, fie prin astfel de etalări. Caută confirmări pentru că tu bănuiesc că intuiești faptul că ceva se întâmplă cu această persoană, ceva care a îndepărtat-o ușor de tine și din câte îmi dau seama, eu cred că tu îți dorești să aduci această persoană înapoi la tine. Soarele este în intențiile sale față de tine. Soarele este cartea adevărului cel mai mult pentru mine. E cel care aduce lumină. 9 de bâte. 9 de bâte. Și îl avem și aici. Da, să știi că și această persoană percepe conexiunea aceasta ca o luptă, dar în același timp avem și 4 de bâte la baza pachetului. E o conexiune foarte puternică ce s-a format între voi și cu acest soare mai dă-mi o carte. Ce intenții are această persoană în ceea ce te privește pe tine? Hierofantul e cartea angajamentului, draga mea. E cartea angajamentului. Și 8 de monede. Vrea să repare aici. Ceea ce... Nu, în intențiile sale văd intenții curate. Sincer, acum. Și nu... simte faptul că au existat aceste lupte între voi și în același timp își dorește să repare, văd și 8 de monede, așa cum ți-am spus, să existe succes, să existe angajament serios, să treceți poate la un nou nivel de angajament între voi. De ce 9 de monede? De ce acest 9 de monede în viitorul apropiat? E cartea independenței chiar și în relații sau, dacă nu, în planul acesta material. Ups, ce-am făcut aici? Ok, am să încerc să-mi recuperez cărțile. Ok, am reușit. Văd și magicianul la baza pachetului, însă aici avem 6 de cupe, cavalerul de monede. Lucrurile se petrec destul de încet. Lucrurile se petrec destul de încet și am văzut asta și în gândurile sale. Poate că ai de a face cu un semn de foc sau de aer, o persoană care își dorește ca lucrurile să se petreacă ceva mai repede. Și avem și justiția. Justiția poate vorbi despre... O avem și aici în sfatul pentru tine. Și justiția poate să vorbească despre o decizie. Poate decizia de a lăsa trecutul în urmă. Poate decizia de a manifesta în planul acesta material pentru ca voi doi după aceea să aveți posibilitatea să vă reuniți în stabilitate și abundență. Poate fi și astfel. De ce justiția în sfatul pentru tine? E o decizie. Uite, cărțile cum vin. 2 de cupe, împăratul și 10 de monede. Decizia, să știi că stă la tine. Și regina de spade la baza pachetului. Poți să ai de a face însă și cu o balanță cu acest card, justiția și regina de spade. Văd acest parteneriat, energia masculină și 10 de monede. E ca și cum decizia stă la tine. Adică dacă tu în mintea ta îți dai seama că această conexiune este una atât de puternică ce nu poate fi
destrămată, vei ajunge la acest angajament, veți ajunge la acest angajament, această stabilitate, fie și în planul material, fie și în planul acesta al devoțiunii unul față de celălalt. Pe tine te văd ușor în energia masculină sau este în sfatul pentru tine să intri în această energie masculină. Hai să văd în planul acesta financiar ce avem cu acest 10 de spade. De ce 10 de spade? Da, 10 de spade am spus. O dezamăgire. Văd 5 de cupe și cavalerul de bâte. Atenție să nu acționezi într-un mod impulsiv cu acest cavaler de bâte în planul financiar, să, nu știu, îți vine o idee sau primești o anumită ofertă de a îți folosi din economiile tale pentru nu știu ce oportunitate, de fapt așa zisă oportunitate. Se pare că în planul acesta financiar e important pentru tine să dai dovadă de mai multă maturitate, pentru că avem acest cavaler, am avut acel cavaler de bâte. Mai dăm o carte aici, în planul financiar pentru Scorpion. Ce e aici, măi? 10 de spade. Chiar să-mi spui la final de săptămână și un blocaj, un sacrificiu, pentru că au ieșit niște cărți destul de... Poate lucrezi împreună cu această persoană, poate fi și astfel. Hai să văd. Dar nu văd un final între tine și această persoană. Eu văd că ține de decizia ta și de a-ți ridica vălul de pe ochi și de a simți în străfundul inimii tale ce îți dorești cu adevărat cu această persoană și eu văd că există posibilitatea unui angajament serios, a unei căsnicii, poate chiar a unei stabilități dobândite împreună. Ce are să transmită acest oracol pentru Scorpion? Amintește-ți cine ești și tocmai ce am vorbit despre a-ți ridica vălul de pe ochi. Tu porți praf de stele în oasele tale, înțelepciunea strămoșilor tăi în sângele tău și întregul univers în sufletul tău. Cunoaște-te pe tine însăți și nimic nu te va pune la pământ. Păi, un mesaj mai puternic decât acesta, eu cred că nici nu ar fi putut ieși. Cunoaște-te pe tine însuți și nimic nu te va pune la pământ. Cam atât pentru această citire, dragilor. Dacă rezonați cu acest mesaj, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere și un feedback al vostru. Eu vă mulțumesc și toate bune!